Salut și bine te-am regăsit la videoul numărul 2, intitulat Cum integrezi conștientizările celor 4 corpuri în calendarul tău. Mituri și soluții. În primul video am vorbit despre cele 4 corpuri și cum fiecare are nevoie de regenerare. De ce, dacă nu le hrănim, ajungem la autosabotaj? Acum hai să vedem cum putem integra aceste conștientizări în modul în care planificăm timpul, fără ca să cădem în capcanele perfecționismului sau ale miturilor populare despre organizare. Mituri despre organizare care ne sabotează sunt acestea. Mitul numărul 1. Trebuie să fiu productiv 8 ore din zi, ca la job, peste tot. Adevărul este că antreprenoriatul presupune energie fluctuantă, nu muncă lineară. Mai ales la început de drum, o să fluctueze foarte mult energia ta, motivația ta și este nevoie să fii conștient și blând cu acest proces. În primele 2 ani de zile am crezut că o să lucrez 8 ore, la fel cum lucram la job. Însă realitatea mi-a zis că este nevoie de un alt fel de a fi care nu coincide cu executantul de la job și astfel nu merge varianta să mă organizez doar după ore, ci după energie. Am observat că anumite activități consumă mult mai multă energie și am nevoie de mai mult timp ca să refac stocul energetic. Pentru asta am dezvoltat conceptul de 8 puncte de energie, 8 felii de pizza, exact ca o pizza. Ai 8 felii pe zi și va trebui să identifici ce activități ai, cât consumă, ca să estimezi realist care va fi consumul tău energetic și dacă ai de unde să lucrezi pentru obiectivul tău pe ziua respectivă. Foarte mult timp îmi puneam to-do list, multe task-uri, luni și marți, miercuri erau mai puține, dar tot foarte multe și când ajungeam efectiv la ziua de miercuri eram obosită, epuizată, fără chef și joi și vineri efectiv doar încercam să supraviețuiesc. Iar acest mod de lucru mi-a clarificat că este nevoie de o adaptare, de o conștientizare. Nu fiecare activități pe to-do list consumă la fel de mult, adică sunt unele care consumă o felie și am nevoie de încă o oră de regenerare. Dacă sunt anumite lucruri care consumă 2 puncte, înseamnă că eu am nevoie de 2 puncte din acel domeniu. De exemplu, dacă fac muncă emoțională cu clienții, îmi ia 2 puncte din felia de pizza. Iar ca să înlocuiesc acele 2 felii, am nevoie să merg la 2 ore unde mă pot juca, unde pot râde, unde pot primi îmbrățișări, ca să-mi suplimentez acele nevoi folosite, acele felii folosite. Al doilea mit despre care vreau să vorbesc este că dacă e în calendar, trebuie să-l respecti. Adevăratul este că calendarul este un ghid, nu o închisoare. Și foarte mult timp, de frica de a fi productivă sau că nu sunt destul de productivă, o umplam în toate cadranele. Și la final, eu tot nu mă simțeam mulțumit. De ce? Deoarece neglijam foarte mult aspectul fizic și nu oferam ore de regenerare activă, în natură, la spa, cu prietenii și asta era în detrimentul meu. Când am început să zic nu și să accept doar întâlniri și obligațiuni care chiar mă împlinesc, chiar fac sens, atunci a fost mult mai lejer calendarul meu și am putut planifica mult mai practic ce vreau să fac. Iar pe lângă asta am avut și momente în care nu eram obligată să fac ceva, iar acest lucru, corpul a recompensat-o cu mă pot trezi uneori dimineața a doua zi fără alarmă și chiar mai devreme și pot să merg la alergat, pot să fac diverse lucruri fizice, deoarece am ținut cont și de corp. Iar
Al treilea mit este că odihna este o pierdere de timp. Adevărul este că fără regenerare apare haosul interior. O soluție simplă este doar să planificăm pauzele exacte ca pe niște task-uri importante. Să identificăm acele lucruri în calendarul nostru ce ne fură energia, persoanele care ne fură energia și să ținem cont, să introducem activități și oameni care ne oferă din energia lor și, mai bine zis, ne amplifică și pe noi ca să ajungem la energii înalte și la chef mai bun și o voie. Cum construiești un calendar sustenabil? Pasul 1. Pune mai întâi momentele de regenerare în calendar. Eu am promis că o dată pe lună merg la terme și atunci îmi aleg din timp, cu vreo 2 săptămâni înainte sau dacă știu că am anumite perioade, cum ar fi la femei, îl pun din timp acolo și nu mai pun nimica peste el. Orice altceva se poate reconfigura. Pun activități fizice, emoționale, mentale, spirituale. Sunt acolo. Îmi place să am zile tematice în care fac anumite lucruri până construiesc să fac ceva zi de zi. Este vorba de mici ajustări ce pot să fac și ce pot să leg cu o logică de-a mea interioară care mă motivează să fac acest lucru. De exemplu, pentru mine ziua de miercuri este ziua de comunicare și atunci efectiv apuc telefonul și sun persoane sau persoanele mă sună pe mine, comunicăm, facem, dregem, da? Iar luni este vorba despre planificare și în timpul pentru săptămână și pentru toată luna. Atunci mă simt cel mai motivat să fac aceste lucruri și atunci de ce nu să implementez? Iar vineri este zi de răsfăț pentru mine în care îmi ofer o prăjitură, o plimbare în parc, mă văd cu o prietenă la cafea și asta îmi aduce mare, mare bucurie. 2. Creează un rit săptămânal realist. Cum am zis, încep luni blând, marți, miercuri sunt vârfuri de energie, fac task-uri, planific, vorbesc, rezolv tot. Joi fac o autoreflectare. Ce s-a întâmplat, cum a mers, ce am eu nevoie să fac săptămâna viitoare. Și vineri o iau mai ușor și fac al doilea set de planificare. Deci vineri fac o planificare și luni reiau din nou acea planificare, deoarece în timpul weekendului știm foarte bine, uităm cum ne numim, nu ne mai gândim la job și efectiv suntem într-o altă lume. Iar pentru luni facem un mic check-in interior, fac o listă, o refac dacă e, dar merg cu o claritate înainte. Pasul 3 este să punem perne de timp. Înseamnă că între task-uri mari și între ședințe să punem un buffer, să nu lăsăm să fim coadă la coadă, cum e și în București traficul, bară la bară, după fiecare task. Ideea este că noi avem un cost de extracție dintr-o activitate. Sunt activitățile care merg natural și ne este natural să lucrăm, iar altele au nevoie de un schimb al căii neurologice, au nevoie de un schimb mental ca să intri în acea stare sau în acel fel de a fi, să adopți rolul respectiv ca să faci următorul task. Așa că cel mai ușor este să pui task-uri care seamănă între ele la un loc, în acea zi, ca să fie o zi tematică, și alte task-uri să le pui pe alte zi sau să le pui pe partea a doua a zilei. Iar ce mai pot să zic despre acest perne de timp este că te ajută să eviți să nu întârzi la alte întâlniri sau alte obligațiuni.
Pasul 4 folosește coduri de energie. Folosește coduri de energie. Pune nume înainte de calendar dacă este o activitate fizică, emoțională, mentală, spirituală. Pui un emoticon și astfel o să vezi despre ce e vorba în acea zi, ca să poți grupa mult mai ușor. Iar bonus este, dacă folosești un calendar pe telefon, să scrii acolo reminderele importante, dar nu te aglomera prea mult, deoarece îți va crea o impresie că ai foarte, foarte multe de făcut și corpul va dori să fugă de acele responsabilități. Un calendar sustenabil nu se face cu pixul roșu, ci se face cu compasiune și cu autoobservare. În videoul al 3-lea o să intrăm în zona practică. Să vorbesc despre aplicații concrete de organizare și un nou model de planificare. Nu pe ore, ci pe felii de energie. Ne vedem în videoul al 3-lea.